Ia zi, Ana, ce faci azi? Ești în formă? Ești în formă? Da? Ai fost la creșă? Ai fost la creșă? Da? Ai fost la creșă? Ia zi, ia povestește cu câți prieteni ai acolo? Mulți prieteni? Da? Câți prieteni ai la creșă? Mulți? Da, băiut? Da? Da. Păi da, câți? 10? Erau 10, mama? Erau 10 prieteni? Da? Ia zi-mi, câți erau? Câți erau? 10? 11? 12 prieteni erau? 12 prieteni? Da? 12 prieteni?